Te salut și bine ai venit din nou pe canalul meu de YouTube la partea a doua din terapia zonală a feței. În prima parte am vorbit despre primele 5 puncte, acum o să trecem la următoarele 5 puncte. Deci continuăm cu punctul 6, care îl localizăm fix în centrul nasului. Aici e mai greu de operat, el ține de stomac. Va trebui să punem o presiune și în același timp să și rotim. Vedeți cât suportați ca și durere. Rotim și presăm timp de 30 de secunde. Fără a ridica degetul, da? Cei care suferă de probleme digestive ar putea apela mai des la masarea acestui punct, pentru că aici deblocăm terminațiile nervoase. Bun. Acum, punctul 7. Punctul 7 îl reperăm deasupra buzei superioare. Ne spune despre pancreas. Ce face? Despre splină, pardon. Splina. Prin stimularea acestor puncte, splina elimină celulele uzate ale sângelui. Bun. Presăm până ne simțim gingiile. Împingem în interior și prin rotire spre exterior. Facem acest lucru de 4 ori. Nu uitați de presiune. Perfect. Punctul 8 este sub buza inferioară și acesta ne vorbește despre pancreas și țesutul cutanat. Bun. Începem tot așa, prin presare, bine, până ne simțim gingiile, da? Și împingem către interior, ducem către exterior, cu o mișcare fermă de rotație, ne simțim gingiile și repetăm de 4 ori. Perfect! Punctul 9 îl localizăm aici, la bărbiță. Punctul 9 ne vorbește despre intestine și, la fel, alungarea constipației. Deci, cam toată zona asta vorbește de procesul digestiv, tot ce ține de procesul digestiv, da? Aici, alungarea constipației, acumularea de toxine în cantități mari face ca pielea să fie slăbită. Aici să avem o zonă destul de închistată, să zic, da? Și culoarea feței este așa pământie. Haideți să stimulăm acest punct. Cu o mișcare de rotație, tot la fel, împingem în interior, către exterior, apăsarea o facem puternic și mișcarea o facem timp de 30 de secunde. E posibil să simțiți durere unii dintre voi. Perfect. Trecem și la punctul 10. Punctul 10 ne vorbește despre plămâni. Îl localizăm fix aici, în colțul gurii, în ambele puncte. Aici stimulăm plămânii, iar masarea acestei zone va convinge plămânii să funcționeze mai bine, ajută chiar la ameliorarea bronșitelor sau astmului. Dacă o să vedeți și pe mâini, când o să fac și programul pentru mâini, sunt anumite zone unde e bine să presăm și să masăm, astfel plămânii primesc mai mult oxigen, dăm un impuls corpului să înceapă să lucreze cu noi, nu împotriva noastră. Bun, acum să revenim la plămânii de la gură. Presăm foarte tare, da? Deci cât de tare rezistați. Nu trebuie să vă îmbinețiți acum. Bun, și tot așa din interior către exterior.
timp de 30 de secunde. Perfect! Și iată, am mai atins încă 5 puncte. Acum să facem o scurtă recapitulare. Punctul 1, punctul 2, punctul 3, punctul 4, punctul 5, punctul 6, punctul 7, punctul 8, punctul 9, punctul 10. Pentru următoarele 5 puncte te aștept într-un video următor. Îți mulțumesc! Pa!